Analiza acțiunilor din sectorul energetic românesc, teoria rafinată a valurilor lui Elliott. Bună ziua, mă numesc Andrei și sunt investitor pe piețele de capital încă din 2007. În videoclipul de astăzi voi analiza din perspectiva teoriei rafinate a undelor Elliott o parte din sectorul energetic din România. Deci dacă dețineți acțiuni la următoarele companii, Hidroelectrica, Rompetrol, Rafinare, respectiv Compet, urmăriți acest videoclip până la final. Celelalte acțiuni din indexul BTNG le voi analiza într-un videoclip viitor, desigur. Înainte de a începe, vă rog să vă abonați. Acest tip de conținut este unic în România. Dacă puteți susține acest proiect, aveți link de afiliat și de donații prin care puteți contribui. Mulțumesc! De asemenea, dacă doriți analize individuale, fie că sunt acțiuni, mărfuri, criptomonede, piață valutară și altele, mă puteți contacta cu încredere. Prețul este cel al unui prânz în oraș. Să începem cu elefantul din cameră, ca să zic așa, SPH Hidroelectrica SA. Hidroelectrica s-a listat la Bursa de Valori București, cu toate acestea, deși piața a fost inundată de oferte pentru alte acțiuni ca urmare a returnării fondurilor și deși ar fi a treia cea mai mare companie listată în 2023, potrivit publicației Ziarul Financiar, nume precum Goldman Sachs, BlackRock și Fondul Suveran de Investiții din Singapore au subscris la prețuri preferențiare în funcție de profilul acelor entități. Prețul a dezamăgit. Pe termen scurt, prețul a construit un model repetitiv running flat ABC, colorat în portocaliu. Sub valul C a atins nivelul minim pentru că acest tipar să fie viabil, iar orice cumpărături devin periculoase din acest moment. Acest val face parte dintr-o structură de tip zigzag de grad superior ABC, colorat în verde, iar ținta acestei acțiuni este sub nivelul de 107. Rompetrol Rafinare. Această acțiune se află cumva într-un cont de umbră, la fel ca și acțiunea multor altor companii din energie. Se simte mult presiunea mediului de afaceri dominată de creșterea ratelor dobânzii și volatilitatea pieței combustibililor afectând marjele de profit, dar și întreaga dinamica unei afaceri, însă această companie a înregistrat un rezultat bun pe 2022, intrând pe profit. Acest stoc se află într-un range foarte generos încă din 2013 și nu pare să se schimbe prea curând. Poate că nu pare, dar se numără printre cele mai stabile acțiuni, cu mențiunea că acel range de care vorbeam anterior poate avantaja utilizarea strategiei dollar cost averaging. Ne aflăm în valul portocaliu, poate mai urcă puțin la 0,09, însă este periculos de intrat acum long pe această acțiune, fiindcă trebuie să construiască căderea valul B colorat în negru, o scădere sub nivelul de 0,0325. După aceea o nouă urcare la peste 0,0986, dar ținta de aici va depinde cât de adânc va coborî valul B cu negru, deci nu este o țintă bătută în cuie. Restul țintelor, începând de la valul B cu verde urcând în grad, sunt pur ipotetice și trebuie ajustate pe măsură ce prețul se dezvoltă în cele două faze care urmează, dar eventual valul cel mai semnificativ de pe grafic, valul C colorat în albastru, va avea să ajungă sub nivelul de 0,0312, dar numai devreme de anul 2031. Compet. Această companie era drăguță cu ceva timp în urmă, dar cu scăderile de la 143 de lei și dezamăgirile care au urmat, au făcut-o neatractivă, dat fiind faptul că investitorii au apelat la companii din domeniul energiei verzi uneori, dar chiar și așa, pe o piață în scădere există posibilități de a înregistra profit, chiar dacă tranzacțiile trebuie închise pe un orizont de timp mai scurt, după 1-2 ani. Acțiunea companiei va completa un val flat running sau expanded flat, colorat cu albastru. Acum suntem în ultimul val al structurii, valul C, până la un maxim de 80,6 și este posibil ca odată ce nivelul de 70 s-a spart, prețul ar putea să ajungă la nivelul de 60,4, dar nu este neapărat să o depășească pentru că valul B în albastru a depășit valoarea de 80,2, maximul lui al în albastru. Deci un target bun poate fi în jurul lui 65,2. Chiar dacă scade sub 60,4, nu vă panicați, prețul va reveni în viteză, însă poate nu la nivelurile actuale, în funcție de unde se va opri valul B cu albastru. Cu toate acestea, pe termen mediu, prețul trebuie să scadă din nou, după ce valul C a fost finalizat, valul C cu verde fiind doar o etapă intermediară a structurii ABC cu portocaliu. Asta este tot pentru astăzi, mulțumesc pentru vizionare, o zi plăcută!